Mulțumesc invitatului din această seară cu ocazia aniversării a 11 ani a școlii de dans Coman. Mulțumesc mult de tot, Doinița și Ionuț Zoronescu. Și noi vă mulțumim, domnul Ștefan, vechiul meu prieten, ne cunoaștem de peste 30 de ani. Primul meu drum cu mașina, când mi-am luat carnetul în 1990, aici l-am făcut la Tulcea și ne-a așteptat domnul Coman. Care împreună cu răpăsatul Ion. Da, cu marele interpret Ion Dorenescu, fie Țărâna Ușoară. Noi vă mulțumim pentru invitație, a fost o seară cu totul și cu totul specială. Mulțumim publicului minunat, sunt niște dansatori de excepție. Și veniți la școala Coman pentru că aveți ce învăța. Noi iubim dansul, este o artă frumoasă și mai ales că noi românii avem șansa să avem niște dansuri extraordinare. Un sport popular extraordinar și un folclor cum nu găsești pe toată planeta, pentru că eu am umblat și în America și în Australia și peste tot am fost, dar tradiții mai frumoase ca la noi, la români, și dansuri mai frumoase și atât de variate de la o localitate la alta, niciun popor nu are așa ceva. Maestre, și un salut pentru cititorii ziarului Tulcea Noastră. Îi salutăm cu drag și să fie sănătoși și să aibă grijă de ei și de cei care sunt în jurul lor. Când o să mai vedem pe Ionuț Dorănescu la Tulcea? Nu știu, când vom încerca să organizăm și să ni se dea voie să mai facem și altfel. Mulțumim, maestre, la mulți ani. Maestre Dorănescu, drag. Drum bun și să veniți sănătoși și oricând sunteți invitați aici. Sănător cu bine tuturor. Doamne ajută.